Ia. Ia așa. Ia așa că nu mi-ar de să schimb. Mai mă duc până la exchange? Tu cum ai intrat aici? Băi frate, ia așa. Și dacă nu-ți convine și dacă îți convine, ia așa, te rog frumos. Nu mi-ar de să mai schimb banii. De ce te uiți așa? Cum ai intrat aici? Coaie, ești prost? Cum te uiți așa la mine? Îmi zici Tony One Savage pe TikTok pe astea și acum te uiți așa la mine? Hai pe bunesc. Bă, e ok? Da. Să vrei lei. Dacă vrei lei, Da, dau. eu nu. Ai lei? Da. Nu, e ok așa, dar ia așa înapoi. Nu, ține așa. Că ăsta a fost challenge-ul, eu am spus pe TikTok. Am spus pe TikTok destul de clar. Cine va avea cel mai apreciat TikTok pe sunetul afro, de pe noua mea melodie, va avea 200 de euro, 9000 de lei. M-ai făcut Tony One Savage? Tony, tu, a văzut tata, a văzut mama. A văzut tata? Da. Cum ar veni? Cum ar veni să te jignești și eu pe TikTok-urile astea? Nu vreau să ajungem așa. Gata, te rog. Ești live? Nu. Te rog frumos, închide live-ul, pune ceva, că nu vreau să mă văd pe live-ul ăsta, al tău.